Anxietatea te face să amâni, să te ascunzi, să analizezi totul până la epuizare. Dar, paradoxal, ea scade exact atunci când începi să acționezi. Știu, e contraintuitiv și poate cel mai greu pas. De multe ori, anxietatea nu vine doar din ceea ce se întâmplă, ci și din felul în care rămânem blocați în gânduri. Ne temem de ce ar putea fi, repetăm scenariile în minte, încercăm să ne pregătim pentru orice variantă. Dar corpul și mintea au nevoie de mișcare, nu doar de analiză. Când intri în acțiune, chiar și cu un pas mic, mesajul transmis sistemului tău nervos este: sunt capabil să gestionez asta. Și nivelul de anxietate începe să scadă. Am văzut asta de nenumărate ori în terapie. Oamenii care se tem cel mai tare sunt cei care, odată ce fac primul pas, își recapătă încrederea. Fie că e un telefon amânat, o conversație dificilă sau un drum pe care l-ai tot evitat. Anxietatea pierde atunci când te expui treptat la ceea ce o alimentează. Curajul nu înseamnă absența fricii. Curajul înseamnă să mergi înainte, chiar și cu frica alături. Alege ceva mic, ce ai tot evitat din teamă, și fă doar primul pas. Nu trebuie să fie perfect, ci doar real. Fiecare acțiune devine dovada că poți face față, iar mintea învață că nu mai e nevoie de alarmă. Anxietatea se hrănește din evitare și scade prin contact. E un proces care cere răbdare, dar este singura cale prin care se transformă în încredere. Eu sunt Oana, psihoterapeut, și te aștept în cabinet sau online să explorăm împreună cum poți transforma teama în mișcare și echilibru.